aici și pretutindete. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Că ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătate, mântuirea, cercetarea, lăsarea, iertarea păcatelor și buna sporirea robilor Dumnezeu ce sunt de față la această sfântă și dumnezeiască liturghie a celor care s-au pomenit, se vor mai pomeni în Sfântă Mănăstirea aceasta, a celor care ne-au cerut nouă nevrencios să ne rugăm pentru dânsii și a tuturor acelora care au ajutat și vor mai ajuta această Sfântă Mănăstire și a robilor lui Dumnezeu care acum se pomenesc. Galaction, episcopul Ciprian Protosinghelul, Damian Protosinghelul, Valentin Ionel preotul, Viorel Florin preotul, George Sorin preotul, Laurențiu Cristian arhidiaconul, Silviu Mihaice cu familia și Andrei Răzvan cu familia, pentru sănătate și ajutor, Aurelia cu familia, Violeta cu familia, Lidia cu familia, Sabin cu familia, Cornel cu familia, Sanda, Alexandrina cu familia, Maria cu familia și Valentina cu familia pentru sănătate și ajutor. Ciprian Protosingel, Ionică preotul, Ionuț Valentin preotul, Laurențiu arhidiaconul, Tairu Ciprian, Jafel, Viorel, Mihnea, Vladimir, Leila, Mihaela, Alexandra, Gabriela, Claudia, Andreea, Florența, Canelia, Elena, Gabriela, Cristiana, Ionica, Cristiana și Sanda, Alexandrina pentru sănătate și ajutor. Ciprian Protosingel, Constantin, Sorin cu familia, Cătălin cu familia, Petre cu familia, Rada cu familia, Marinela cu familia, Andreea, Olivia, Sanda, Alexandrina cu familia, Livia cu familia, Madalina cu familia, Valentina, Dina Maria, Steliana, Florin, Mihai, Cristian, Lucian și Dominic Andrei pentru sănătate și ajutor. Ionică preotul cu familia, George Cristian cu familia, Ionuț Angel, Valentin Ionuț, Adrian Florin, Denis Andrei, Bogdan Ionel, Iustin, Dănuț Gabriel, Adriana, Elena, Alesia, Maria, Andreea, Georgiana, Sanda, Alexandrina, Alexandra, Gabriela, Leila, Mihaela, Ionica, Georgiana, Claudia, Andreea, Cosmina, Elena, Mariana, Valentina, Florența, Camelia, Alesia, Maria, Valentina, Raluca, Maria, Raisa, Maria, Ecaterina și Costiana pentru sănătate și ajutor. Vasile Relu, Alexandru Ionuț, Valentina, Gabriel Iulian, Ginel, Cristina, Stelian și Teodora pentru sănătate și ajutor. Ionel, Claudiu, Elena, Nicoleta, Mariana, Doina, Iulica, Grigore și Nicolae pentru sănătate și ajutor. Roada, Nicula, Dorina, Lenuța, Cică, George, Paula, Ana Maria, Valentina, Bianca, Ionuț, Florentin, George, Octavian, Madalina, Daniela, Marinela și Andreea pentru sănătate și ajutor. Ciprian Protosinghelul, Ionel Valentin preotul, George Sorin preotul, Laurențiul, Cristian arhidiaconul, Marie Cristina, Angelica, Paula, Iulian, George, Paul, Florentin, Marius, Cristian, Luciana, Ana, Laura, Liana, Vali și Violeta pentru sănătate și ajutor. Cosmin, Madalina, Viorel, Matias, Ianis, Sorinela și Georgiana și Michi pentru sănătate și ajutor. David, Alexandru, Marișa, Nuț, Oprica, Alexandra, Maria, Mihaela, Florentina, Veronica, Petruța, Stella, Marian și Alexandra, Olimpia pentru sănătate și ajutor. George, Adrian, Iulian, Cristian, Ilie, Aristic,